Știu că zona începe asta. Dar gen, dacă îl prinzi cu mașini, ai voie să lii. Unul de la noi se Da, urcă da, la el în da. mașină și pune arma la cap și Da, l-am luat. da, după pod încolo nu mai e voie. E zona verde, după pod. S-a oprit la roșu? Și oricum, dacă începi urmărirea după rău famat, ai voie să lii și în zonă verde. Da, dar trebuie să tragi din el. Dacă nu tragi din el, n-ai. Sau să-l somezi și să ai pe GoPro. Păstrați dracu distanța aia. Asta de spate a intrat pe mine și după eu. Mamă, dar ai frâne mâncate și pe șeptarul ăla. Da, frate, e bună rău mașina. Păi până am frânat eu cu Lambo, tu erai deja frână, ești nu? Nu, adevărat zic. Am frânat odată Asta e cu cea mai bună văzut-o. foaie în afara orașului, e cea mai șmecheră. Hai pe vâstuci, hai pe vâstuci. Am rămas un pic în urmă, băieți, pe unde vin? Vezi cum? Te-am văzut în fapt. Nu facem întrecere aici, bă. Ia vedeți pe ziar, băieții. Paul, nu ești tu ăla, tati? Să blocați orașul, să mă rămân. Da, da. Eu nu știu, nu. E unul, umbră. Tot în spate la service după aia ne întâlnim, nu? Da, dar nu Paul, era mai nu. mulți? E Paul, hai pe vâstuci pe la sat. Era mai mult, bă. Dar unde sunt restul? Nu sunt de tot. S-au rătăcit în spate. Bă, ceapă! Ei, Unde sunteți? la sală. Că cred că Paul are ingeret cu ele. E de la ce? Da, e posibil că și-o... Să vorbim la primărie să mărească parcare. Adevărat. Dar sala asta acum după ora 8 e green zone, nu? Da, da. Da, da. Adică ce, ai voie să
Adică e verde, n-ai ce să faci. Ia vezi mă, ia, că am văzut. Da, n-ai să-i faci la parcare. Eu vă abandonez că mi-a fost creierul și deja văd în ceață. Bine, Ok. Dacă e al nostru acolo și văd că cam filează. Stai frate când trebuia o armură. Da, te filează unul. Ți-a făcut și poze. Da, uite-l sus. Pe cortul. Fă-l în gură. unde biserică mă Ce știu? fel stă ceară. Îi dau un glonț, Deci, dacă te-a nu-i văzut sare pe mai de tine pe că cap. te-ai dus acolo, instant a venit și el. Păi și nu știu dacă avem ce să-i facem aici. Nu avem ce să-ți facem. Nu avem. Bă, băieți, pe mine, acum 2 luni m-a luat aici și m-a băgat acolo sus, în apartament. Acolo. Da, n-ai voie. Că genii e verde, nu e galben aici. Trebuia să te rogi. Sper că toți sunteți pe șoc, da? Ăla nu mai pleacă de acolo. Da. De când a văzut atâtea mașini. Da, unde e? Unde e? Bă, voi ați văzut că noi suntem 11 mașini? Noi suntem 11 mașini, mă, cavaș, bă. Acum l-am văzut. 12 mașini. 12. Noi mă de la galbeni. Nu. Nu. Nu mai există. Le fac niște. Dar ce face asta acolo? Pune țiglă nouă pe casă, ce? Hai să Da, mergem. stupala și cu pământ. Da, văd o mașină. Blocați drum. Are numere pe el? Da, Are nume. Are. Ziceți, tata, dacă tot v-ați făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, mamă, sunteți 12 mașini lângă mine, ziceți, care-i treaba? O luăm? Nu, lăsat. Ăsta din fața mea. Poți să te duci la treaba ta. Lăsați, dacă are numere... Poți să te duci liniște la treaba ta. Are numerele, da. Hai, da, speți. Du-te. Vrei să dăm și pe Sandy autora? Aveți chef? Da, de ce nu? Nu știu cât suntem. Mamă, iar probleme cu orașul. Nu, iartă-mă, n-am. Am văzut că stau să intru în tine și am evitat, iartă-mă. Hai Bugatti, bagă-te în dreapta. Dar nu e de asta, dacă salți cu mașini mai zăbuți. Avem Sonic 7, nu se ține cu noi. Nu mai dați, bă, că ne pierdem în Nu pușca te mea ține și... că are 3 grame în el deja vor.
Mi-a zis sus mașină, da. Să te iau? Nu, nu. Fac. Băi, lăsați-o mai moale, mă. Ori o lăsăm mai moale și mergem frumos, ori dacă nu ne accidentăm tot. Prinde pe aia din față. Am 100 veri. Și eu la fel cu ăsta. Da, dar înainte n-ați avut totul. Sub 100 am avut, 80. Era tot de gradul sutelor, da? De ce cred că m-am băgat tot timpul? Sărăjane, ce ai pui una? Nimic, nene. Da? Nu e ok așa, adică nu știu tu. Ne Merge aglomerăm. cam între oraș, să văd în spate. Că cineva se teleportează. Băiatul din fața mea cu BMW-ul. Care? Băiatul cu BMW-ul din față se teleportează.